Bună ziua! Astăzi vă vom prezenta gravarea pe rotund cu ajutorul echipamentului de gravat laser Voyern 4060. Pentru a începe operațiunea de gravare pe rotund, mai întâi coborâm masa de lucru pentru a putea așeza sistemul rotativ, care îl vedeți aici. Deja pus pe masa de lucru și conectat la placa de bază a echipamentului. Vom grava un pahar de sticlă pe care îl vom așeza pe sistemul rotativ. Vom seta de la panoul de control puterea de gravare și vom merge la laptop pentru a vă arăta grafica pe care dorim să o gravăm pe pahar. Ea este realizată în programul CorelDRAW, iar pentru transmiterea informației către echipamentul de gravat folosim un plugin de Corel special conceput pentru acest echipament. Vom da start gravării. Pentru a optimiza timpul de filmare, pe parcursul gravării vom mai pune câteva pauze și vom reveni. Operațiunea de gravare pe rotund a luat sfârșit și avem produsul pe care am dorit să-l personalizăm gata. Să încercăm să se poată observa cum avem rezultatul final. Calitatea gravării este una excelentă. Gravare pe sistem rotativ a unui pahar de sticlă. Vă mulțumim frumos pentru vizionare și pentru mai multe detalii vă invităm să accesați site-ul nostru www.anemonacom.ro.